Salutare, eu sunt Cristina. Astăzi am primit coletul de la Even. Dar mai întâi de toate, vă rog să vă abonați, să dați un like și să distribuiți pagina. Să mă urmăriți la următorul video, voi face un concurs cu cadouri. Să vă vorbesc puțin despre produsele Even. Acesta este un spumant, parfum de liliac, gel de duș, crem pentru picioare, crem pentru mâini, loțiune de corp, spray pentru față, mască de față, săpun lichid pentru igiena intimă, gel de duș, săpun lichid pentru baie, gel de duș, alt gel de duș cu mirosuri frumoase, loțiune de corp. Dacă aveți întrebări, scrieți în comentariu sau dacă doriți să faceți comandă de un produs, găsiți linkul de mai jos. Acestea sunt cadourile care le-am primit, un rimel și un ruj de buze.